I'm also fat! Dragii mei prieteni, hrana bună nu îngrașă și cei de aici, de la Casa Poporului, mănâncă foarte des la cantină, stau foarte mult timp pe scaun ca să facă legile țării și vedem că sunt cam dolofani. Eu de fel termin târziu, termin noaptea și de cel mai multe ori mănânc cina în jur de ora 12-1 noaptea, dar totuși îmi păstrez același BMI sau Body Mass Index sau indicele de masă corporală, care este de fapt un algoritm format din această densitate a mușchilor, a oaselor, apa din corp, cât și celulele mele moarte sau țesutul inert, și toate își păstrează cam aceeași matematică, algoritm, undeva de mai bine de 12 ani de zile sunt cam la fel. Calculez la acestea vârsta mea biologică, care arată momentan la 29 de ani, deci tocmai am făcut în buletin 42. Ei bine, prea cinstiții mei prieteni, hrana procesată, hrana industrializată, hrana rafinată și pasteurizată, care o găsim la foarte multe magazine și lanțuri mari de magazine, îngrașă. Pentru că toată aceasta degradează încet și sigur celulele și procesele noastre digestive, cu microbiomul nostru sacru. Acestea îngrașă oricând le avem noi, indiferent că ne gătim dimineața sau seara, le mâncăm, din două motive. 1, acumularea ei, adică nu poate fi digerată sau absorbită din cauza conținutului ei, și 2, efectele hranei acestea procesate asupra celor din corpul nostru le modifică structura și încet și sigur le face să explodeze, adică să-și devarse conținutul celular în afara, și astfel numim ceea ce știm că se observă pe corp, masă inertă sau grăsime pe trupul nostru sacru cu potențial de vie. Ei bine, mitul slăbirii la sport, la sală, la fitness a cuprins fantezia foarte multor oameni care ignoră biologia corpului nostru, pentru că mulți știu, dar puțini aplică. Apa intracelulară iese din celule și celulele rămân fără apă pentru că o vedem în transpirație și astfel omul spune că a slăbit pe cântar. Dar în realitate, toxinele și țesutul inert este tot acolo, doar că este compactat sau aplatizat sau compresat în straturi de celule care nu mai au apă, și asta oamenii numesc slăbire, că au mai puține chile pe cântar, ceea ce, dacă apelăm la bunul simț logic, este cam absurd. Slăbitul în sine este eliminarea, curățarea și scoaterea din corp a celulelor toxice și inerte, a țesutului gras, și nu doar eliminarea apei din celule, cum de altfel foarte mulți sportivi, de indiferent de structura și natura lor, o fac, cum am făcut și eu foarte mult sport de performanță și de fapt am aflat că nu acolo se slăbește în mod natural, ci în laborator. Miturile slăbirii au luat amploare și marea educație a nutriționiștilor din lumea întreagă este spre refacerea sau spre reducerea cantității de hrană și spre evitarea forței vitale prin hrană. Cu cât mai puțin mănâncă un om, cu atât mai mult se veștejește și forța sa puternică și vitală începe să scadă. Mai ales că hrana nutritivă nu se găsește ușor și nu este ușor de gătit. Nutriționiștii astăzi sunt cu un pas în urmă și dacă ești unul dintre aceștia, poți să participi și tu la acest eveniment unic spre beneficiul tău și al altora de lângă tine care vor să afle ceva în plus despre slăbit. Performanța în procesul de slăbire este în curățare și eliminare prin substanțe bioactive, cum este pelinul, cum este untura, cum este nuca neagră, cum sunt fibrele de glucomanan, cât și multe altele pe care le voi expune în acest unic eveniment de pe 4 noiembrie, la care găsești link sub acest video mai jos. Ei bine, prea cinstiți prieteni, curățarea este esențială ca prim pas și ulterior ca pas secundar nutriția. Nu se poate pune nimic într-un vas murdar, el trebuie curățat înainte și după această logică facem și în corp. Mai întâi spălăm vasele și după aia mâncăm din nou de pe ele. Ei bine, toxinele, metalele grele, efectele vaccinurilor, hrana alterată, zaharurile de orice fel și multe altele deformează mai întâi celula și organele din corp și după întregul corp, și acesta se veștăjește. Putem vedea asta la un tânăr care are 18 ani și după 30 de ani, când îl privim în fotografie sau îl vedem în realitate, care are 48 de ani, un om complet diferit, cu burtă deviat, complet de la cum arăta el la 18 ani. Trupul nostru este sacru și merită să-i arătăm acestui templu tot ce este mai bun. Corpul nostru
acumulează acest țesut gras, aceste materii inerte, dacă nu are uleiuri, grăsimi și nici enzime digestive pentru aceste procese sacre de digestie și astfel se îngrașă. Uleiurile și grăsimile sunt principalul mod de reactivare celulară cât și de slăbire și despre post, despre curățare celulară, despre eliminarea acestor țesuturi inerte și despre refacerea organelor vitale ulterior vom susține un masterclass esențial care îl găsești în linkul de mai jos și te invit așa să descoperi cum poți să ajungi în această cărare naturală a slăbitului și nu să urmezi doar programele convenționale și programele sociale despre slăbit, care pentru foarte mulți oameni l-au acaparat fantezia și mai degrabă îți descoperi pentru tine însuți o nouă posibilitate, un nou protocol de refacere a vieții încât să ai energie vitală și să o folosești cu mare drag și altora din jurul tău pe măsura verificărilor și bunului tău simț. Să-ți fie de bine!